Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vorbim despre atașamentul ambivalent. Este vorba despre capacitatea oamenilor de a fi într-o relație. Cu toții ne gândim la relații și ne dorim relații în modul cel mai frumos posibil. Niciodată nu ne gândim că lucrurile ar putea merge prost sau, la un moment dat, nu o să mai fie cei doi parteneri pe același drum. Ca atare, toate începuturile de relații sunt frumoase, dar știm cu toții că niciodată nu rămâne totul doar roz. Sunt multiple cauze pentru care se poate întâmpla acest lucru. Sunt poate istorii de viață anterioare care aparțin partenerilor, sunt poate roluri pe care partenerii le au bine ancorate în mintea lor ca fiind roluri de parteneriat, că așa trebuie să se comporte o femeie sau așa trebuie să se comporte un bărbat în relație. Sunt și atenți la nevoile lor uneori, ba chiar în exces, aș putea spune, pentru că uneori nevoia de atenție și nevoia de a fi înțeles și conținut este manifestată în exces față de cât este nevoia reală, ceea ce este oarecum normal atât timp cât există niște temeri între cei doi parteneri. În mod uzual, toată lumea spune, depinde cum mă tratează celălalt, așa tratez și eu relația. Ei bine, nu este chiar așa. În general, atunci când intrăm în relație, ne aducem propriul nostru bagaj de viață. Ne aducem părinții, ne aducem istoricul de viață, ne aducem propriile noastre idei, dar mai ales propriile temeri. Astfel se ajunge ca în relație să fim mai centrați pe temeri decât pe ceea ce putem obține și pe ceea ce avem nevoie în mod real. De multe ori partenerii nici nu-și cunosc nevoile, ci doar au așteptări de la celălalt partener să-i ofere tot ce n-a avut vreodată sau să aibă grijă să nu facă nimic de care să îi fie frică sau care să-i producă suferință, fără chiar să-și cunoască suferințele reale. După cum v-am spus și în edițiile anterioare, astăzi vorbim despre atașamentul ambivalent. Atașamentul ambivalent vorbește de capacitatea oamenilor care au acest tip de atașament de a se implica într-o relație. Atunci când părintele nu este foarte disponibil pentru copilul său, când nu are timp sau nu are chef, este prea obosit, prea stresat, prea presat, își respinge copilul, urmând ca ulterior acestui comportament să se simtă vinovat și să încerce să recupereze cumva acest lucru, fiind extra posesiv sau extra grijuliu. Acest comportament oscilant, bate iubesc, bate resping, copilului îi dă sentimentul că nevoia sa de iubire, nevoia sa de contact emoțional este un lucru rău și ca atare este obligat să primească, dar în același timp să se și ferească. Acesta este atașamentul ambivalent. Sunt oamenii care practic se tem de iubire, se tem de a fi într-un atașament securizant, se tem să aibă încredere în partener. Ca atare, în relație, astfel de oameni intră cu entuziasm, oferă foarte multe la început, iar ulterior încep să devină suspicioși, încep să se retragă și de cele mai multe ori evită să-și asume angajamente. Pentru că orice tip de relație presupune angajament. Angajamentul nu înseamnă neapărat o oficializare a relației sau o căsătorie, ci pur și simplu ați asuma faptul că ești într-o relație de parteneriat cu altcineva, ați asuma că altcineva este aproape de intimitatea ta emoțională, îți cunoaște secretele, îți cunoaște vulnerabilitățile, iar acesta este un lucru bun. Însă, persoanele care au un atașament ambivalent se sperie să fie cunoscute și ca atare în permanență păstrează o anumită distanță cât să se asigure că nu pot fi răniți. Este ca și cum aș vrea să intru într-un magazin, dar intru numai cu un picior și nu intru și cu al doilea. Clar, ce se poate întâmpla este că nu voi reuși niciodată, intrat doar cu un picior, să reușesc să-mi fac cumpărăturile de care am nevoie, că de aceea mă duc. La fel este și cu relațiile, pur și simplu, doar cu un picior sau cu jumătate de angajament. Clar, relația nu poate să ducă
într-un sens pozitiv. Persoanele cu atașament ambivalent au așteptarea ca partenerul sau partenera să fie echilibrat, să fie static, să fie conținător, să le înțeleagă temerile. Cele mai uzuale lucruri pe care le spun este: trebuie să mă înțeleagă, trebuie să aibă răbdare, trebuie să mă aștepte. Pentru că la mine lucrurile merg mai greu. Au tendința în mod special să evite orice fel de decizii care țin de asumare. Nu ieșim împreună în văzul lumii sau nu ne căsătorim sau nu facem un copil. Nu știu, mă mai gândesc. Ambivalența aceasta emoțională în relație se poate manifesta în mai multe feluri. Pe de o parte este cea pe care am vorbit-o până acum, de lipsa ancorării într-un angajament. Este și tipul de relație ne despărțim, ne împăcăm, care se repetă ciclic. Sunt convinsă că ați întâlnit multe cupluri de acest gen. Ba se ceartă și se despart, ba se împacă, considerând că a fost o greșeală prima dată. Poate a fost o greșeală prima dată, dar când se repetă și a doua oară, și a patra oară, și a 10-a oară, clar nu mai este o greșeală, ci se transformă într-un pattern de relație. Persoana cu atașament ambivalent ține foarte mult la libertatea sa. Nu dorește să fie controlat sau controlată, chiar dacă partenerul sau partenera nu are această inițiativă, ci consideră că celălalt îi mănâncă prea mult spațiu, îi mănâncă prea mult timp, îl sufocă, se apropie prea mult și nu suportă acest lucru. Astfel de persoane, de asemenea, au comportamentul de genul: acum te vreau, acum nu te vreau. Este ambivalența emoțională recurentă, în care o săptămână vrea relația, o săptămână nu mai vrea relația, fără un motiv anume, fără un motiv pertinent, fără un motiv evident sau un motiv pe care să-l spună. În realitate are toate motivele în interiorul său, pentru că se teme de un atașament, se teme realmente de celălalt. Senzația este că ar putea fi înghițit. Pe cât de tare își dorește relația, pe atât de tare fuge și pe atât de tare nu rămâne. Pentru că cea mai mare frică este contradictorie. Pe de o parte, intră în relație ca să nu fie singuri, pentru că se tem de singurătate. Pe de altă parte, nu vor relația pentru că este sufocantă și solicită prea mult. Tipul acesta de comportament, ba vreau, ba nu vreau, este clar defectuos relației și cu siguranță orice partener sau parteneră ar fi implicată într-o astfel de relație nu poate să reziste acestui stres care până la urmă nu are o motivație reală. În plan practic, în plan real, are toate motivele să rămână. Și atunci, din partea partenerului care are o relație cu o persoană cu atașament ambivalent, revine întrebarea: rămân sau plec? Răspunsul este întotdeauna personalizat, pentru că poate foarte bine să spună că rămâne pentru momentele minunate și poate în același timp să spună că pleacă pentru că nu rezistă. Cu siguranță este dificil de trăit într-o astfel de relație. Este dificil de suportat oscilanța aceasta, pentru că în permanență partenerul sau partenera celălalt care nu are atașament ambivalent trăiește în nesiguranță și trăiește disconfort. Nu știe și presupune că este vina sa, că n-a făcut destul de mult sau că nu este suficient de bun sau de bună. Și atunci în permanență se macină. Este extrem de consumtivă o astfel de relație și atunci în permanență se pune problema: rămân sau stau? Decizia de a rămâne sau de a sta nu este niciodată bătută în cuie. Întotdeauna vom avea argumente pro și contra. Acum, cel mai important este să avem în vedere prezentul, adică, indiferent ce a fost la începutul relației, trebuie să ne axăm pe ce este în prezent. Sunt convinsă că multe persoane ar spune acum: da, este o perioadă de criză, nu este relevantă pentru relație. Sunt total de acord.
Pe de altă parte, odată cu trecerea timpului și cumva consumându-se luna de miere, putem avea acces la cine este persoana cu adevărat. După ceva timp ne dăm seama cine este dincolo de zona de seducție, dincolo de toate visele noastre și toate așteptările pe care le-am avut față de partenerul nostru, ne dăm seama cine este și atunci putem ști în mod precis, cât mai exact posibil, dacă ne dorim și putem să ducem o astfel de relație. Pentru că nu se pune problema doar dacă îmi doresc, ci se pune problema și dacă pot să fac față. Atât timp cât avem două tipuri de personalități sau două tipuri de atașament în opoziție, putem să ne întâlnim pe aceleași nevoi și să ne satisfacem nevoile emoționale unul celuilalt dintre partenerii relației, sau putem să nu reușim să ne hrănim suficient de mult cât să ne susțină relația. Atât timp cât cunosc în mod real persoana cealaltă și știu exact despre ce este vorba, pot să fac o alegere. De multe ori am auzit: aș vrea să plec, nu mai pot, nu pot face față, nu pot să duc asta, dar mi-e teamă că voi regreta. Ei bine, întotdeauna putem să regretăm. Însă regretul presupune că la un moment dat în viața mea am luat o decizie, iar decizia aia respectă momentul respectiv, felul în care eu eram la momentul respectiv, ceea ce simțeam și ceea ce aveam nevoie. Nu ajung să iau o decizie decât dacă sunt pus în perspectiva în care ceva trebuie să se schimbe. Dacă toate lucrurile erau minunate, nu ajungeam vreodată să-mi pun măcar întrebarea dacă să plec sau să stau. Și dacă lucrurile nu sunt bune, ei bine, mai vedem dacă putem să schimbăm sau dacă nu. Decizia niciodată nu o să rezolve tot ce va urma după, pentru că decizia întotdeauna este de ce a fost până acum și în momentul prezent. Niciodată o decizie nu o luăm pentru viitor. Da, atinge și viitorul și întotdeauna scopul este pentru un viitor mai bun. Dar niciodată nu putem ști ce va fi în viitor în mod concret și ca atare decizia o luăm pentru viața noastră în momentul prezent. Pot să regret amintirile, pot să regret momentele frumoase, însă nu pot să regret faptul că la un moment dat în viața mea am luat decizia de care am avut nevoie ca să mă simt împlinit sau ca să fac ceva bine pentru mine și pentru viitorul meu. Pentru că până la urmă toți ne dorim să ne fie bine și este oarecum obligația noastră de a fi bine, pentru că dacă noi suntem bine, sunt bine și ceilalți. Sunt psiholog Elena Harbur și până data viitoare rămâneți în echilibru.